Nața. M-am trezit că port iar tricoul tău. Da. Îți vine să crezi? Dar hai să-ți spun despre vis. Am visat că pe sub tricoul tău port un tricou cu... Ce? Nu! Squeaky din nou! Nu! 2 zile la rând? Ce asta, frate? Știi, m-am gândit mai bine și cred că trebuie acest deja vu pentru că trebuie să spun câteva secrete despre Squeaky. Da, trebuie. Pe Squeaky ca și utilizator poți să ne povestești de magazinele tale online preferate ca să ne facem și noi o impresie. Poți să citești părerile altor utilizatori și poți să ceri recomandări. Iar dacă ai curiozități ascunse, poți să descoperi produse noi. Mai departe, ca retailer, îți poți transforma clienții în promotor de brand. Poți dezvolta o relație de durată cu ei prin intermediul discounturilor și recompenselor și poți să-ți îmbunătățești magazinul conform feedback-ului de la clienți. Sună prea bine ca să fie adevărat? Intră acum pe squeaky.com. Sper să nu mai am deja vu-uri. Ne vedem mâine!